pregătiți aici? Aici pregătim brânza pentru Pască. Care este secretul ca o Pască să iasă super și să fie apreciată de toată lumea? Depus ingredientele necesare, care trebuie și mult suflet și pasiune. Ce rețetă folosiți la Pască? Ce puneți specific? Brânza bio. Brânză de casă, sare, zahăr, mirodenii, lămâie, multă lămâie și stafide. Ouăle sunt și ouă. Ouăle de casă. Totul să fie... Se frământă bio. Din același aluat cu cozonacul? Sau nu, e, nu, nu, aluat se face separat. Din aluat de pâine. Separat. Spuneți eu numele. Numele. Ana Maria. Ana Maria. Da. Gata, atât. Nu, la gama asta din începători. Da, aveam la toia mai... Dar e ușor să folosesc, da? Așa să ghiscă. Îl pun aici, da? Da, așa. Ce să dă așa. Așa, și acum mergem să facem ouțele la ciocărlan. Da. Ești acolo? Mă duc aia cu băieți acum. Cu domnii? Nu, nu, am cu la ferie. Așa. Da, treci pe acolo. Da. De Sfintele Sărbători ale Paștelui, un aliment nelipsit este oul roșu. Pentru a avea ouă roșie în ziua de Paște, fiecare dintre bunicile, mamele voastre și chiar voi, vă străduiți înainte de Paște, azi, în joi mare, să obțim ouăle. Astăzi vom folosi o metodă tradițională în vopsitul oului roșu. Deci străbunicile, bunicile, mamele voastre. Pentru aceasta, gospodina își procură din timp coajă de ceapă roșie, care voi o cunoașteți. Coaja de ceapă roșie o înmuiem de seara într-un vas, în care, a doua zi, vom pune ouăle pe care le-am spălat în prealabil și care vor fierbe în această zeamă, așa cum fierbem normal un ou. După ce ouăle au fiert, le scoatem din vas cu atenție și le dăm prin ulei. Dintre ouăle care le-am pus noi la fiert, unele au fost decorate cu ceea ce ne oferă nouă mama natură. Frunzulițe de trifoi sau frunzulițe de trandafir sau frunzulițe de coada racului. Ele rămânând aici, fără a fi colorate. Dăm ou prin ulei pentru a avea o anumită strălucire. Și uitați-vă cum a ieșit acest ou care este 100% natural. Ou de la găina din gospodăria noastră, colorat cu coaja de ceapă roșie, înfrumusețat cu
acesta este cu codița racului și pe care le păstrăm pentru ca în ziua de Paște, când sosim de la Sfânta Slujba Învierii, să spunem cu toții, când ciocnim ouă, cum spunem? Hristos a înviat! Așa, adevărat a înviat! Natura așa înconjurătoare, care e atât de frumoasă și de darnică cu noi, nu? Voi de frumos, așa că mă uit la voi și că ce copii minunați are satul nostru. Un coș, mamă, un coș aici, pune-l și pe acolo. Așa, și apoi după ce ați așezat buchetele, floricelele, tot voi puneți ouăle. Le păstrăm pentru prima zi de Paște, când cu toții sosim de la înviere, ne așezăm la masă, ciocnim câte un ou roșu și spunem Hristos a înviat! Adevărat, înviat! Cât a stat aluatul la pescuit? Aproximativ o oră. Și acum cu ce? Cu crema de nucă, șirac, statii de nucă, arome, lămâie, coajă de portocală. Să fie cât mai dulce? Kilograme de făină am frământat. Și 4 kilograme 8 cozonaci. Așa trebuie să iasă.
și ar trebui să iasă. Deci, îi împletiți acum, este... Da. După termenii pe care le avem. Asta e un primar pentru aromat. Și acum îi mai lăsați la crescut? Acum îi lăsăm la crescut suficient și în tavă, după aia îi umblem cu ou, ou cu un pic de sare și dăm la cuptor. Noi îți faci vorbă cu doamna. Thank you.
Ce pregătiți acum aici? Blatul pentru pască. Da. Cum trebuie să... Din ce a luat este pască? A luat de pâine. A luat simplu de pâine. Și deasupra ce e frânt? Semnul crucii? Ca să faci o
pască. Pregătirile sunt pentru sărbătorile învierii Domnului și pentru prima dată în acest an debutăm în proiectul nostru de turism cu oaspeți care vor fi prezenți alături de noi în aceste zile sfinte și împărtășim împreună cu ei bucuria învierii și oferim din lumina și căldura sufletului nostru prin bucatele care le facem, prin acțiunile care le vom avea la nivelul comunității, prin tot ce înseamnă în aceste zile bucurie. Sunteți mulțumită? Da, sunt foarte rumeniți. S-au copt bine? S-au copt bine. Actorul face minuni, așa este. Da.